Приветствую всех, друзья! Вы смотрите подкаст Nocta History. Это подкаст, где мы с нашими гостями, историками, исследователями истории нашего края обсуждаем различные страницы из истории Республики Молдова, гагаузского сообщества и народов, проживающих в междуречии между Прутом и Днестром. Сегодня у нас в гостях Ștefan Bejan. Ștefan, bine ai venit? Bine v-am regăsit. Da. Mersi mult că ai găsit timp. Colegi, noi vom continua în limba română. Astăzi vorbim despre perioada anilor, sfârșitul anilor 80, începutul anilor 90, despre evenimente, altfel zis istorice, putem le numi istorice, da? Da, sigur. Da, care se întâmplau aici, perioada de turbulență istorică și politică. Și vorbim despre asta bazându-ne pe cartea ta, pe care ai scris-o despre găgăuzii, evoluții și consecințe, mi se pare că da? Găgăuzi, origine, evoluție istorică și așezarea în sudul Așezarea în sudul Basarabiei, da? Și tu acolo ai acoperit și perioada, practic cu asta tu termini această carte, da? Deci ce s-a întâmplat aici în sfârșitul anilor 80 și începutul anilor 90 și cum s-a transformat în autonomie găgăuz. Cu asta, de fapt, cartea se termină. Este deci un lucru foarte, foarte bun și firesc care ai făcut, Ștefan, da? Îți mulțumesc pentru asta. Și eu recomand să cumpărați și să citiți această carte, dacă vreți să înțelegeți și să știți mai mult și mai bine despre comunitatea găgăuză din Republica Moldova. Și vă recomand tot să vizitați și canalul YouTube al lui Ștefan, care se numește Cu susul în jos. Cu susul în jos, da. Deci acolo veți găsi mai multe videouri despre istoria noastră, da, și mai ales despre istoria și internațională. Și internațională, da. Ștefan explică anumite evenimente de astăzi prin prisma istoriei, da. Deci e un fel de prezentul reflectat în istorie. În istorie. Așa, o idee pe care am avut-o încă din facultate și care mă bucur că s-a realizat și de asta vă îndemn să intrați, pentru că cât mai multe lume se abonează, cât mai multe like-uri mă ajută foarte mult. Da. Mersi de invitație. Știi că am spus în merate ori că vin cu mare plăcere la Comrat și practic la Baștină, nu? Mai ales aici la Nocta, da, la Baștină. Chiar am profitat de această vizită la Comrat ca să merg acasă. Am fost la mine la Sădâc ieri și pentru mine Comratul și comunitatea găgăuză rămâne ceva de suflet. Apropo, mă întâlnesc des prin Chișinău cu foști elevi de-ai mei de aici, de la Comrat, de etnie găgăuză, pe care am învățat și mă bucur să-i văd în Chișinău, studiind mai departe în școlile cu predare în limba română, în colegii, ceea ce înseamnă că activitatea mea de aici din Comrat nu a fost în zadar, a mea și a celorlalți colegi, bineînțeles, care în continuare sunt astăzi la liceu. Și ține de perioada anilor... De fapt, astăzi continuăm discuția precedentă. Da, de data trecută. Da. Și dacă data trecută am vorbit despre cum găgăuzii au fost rusificați, sovietizați, astăzi vorbim despre încercările care au avut loc la sfârșitul anilor 80, începutul anilor 90, de revenire la vechile tradiții, de o renaștere a identității și culturii găgăuze. Iar acest lucru trebuie spus, franc, că a avut loc și datorită Chișinăului și datorită autorităților centrale. Da? Autoritățile centrale au fost dispuse să ofere această autonomie culturală încă de la începuturi, pentru că de multe ori în Găgăuzia nu se spune acest lucru. Se vorbește despre confruntarea care a avut loc între Comrat și Chișinău, dar evită să se spună și despre faptul că în anii 88-89, când apare Găgăuz Halkı, ceea ce cunoaștem noi mai târziu ca acea mișcare de eliberare a găgăuzilor, ea de fapt inițial a fost un club de discuții literar, da. Pentru că în 1987 la Chișinău apare clubul de discuții Alexei Mateevici, da. Iar aproape în aceeași perioadă la Comrat apare acest club de discuții Găgăuz Halkı. Da. Și clubul de discuții Alexei Mateevici și organizația Găgăuz Halkı, încă nu organizația, dar clubul de discuții se vor transforma de la niște cluburi culturale la niște organizații politice. Da.
Clubul de discuții Alexei Mateevici va deveni Frontul Popular, pe care îl știm cu toții, iar Clubul de discuții Găgăuz Halkı va deveni organizația Găgăuz Halkı. Dar din punctul meu de vedere, părerea mea este că în momentul în care Clubul de discuții Găgăuz Halkı, care inițial unea intelectuali, cum ai zis tu, da? Deci pictori, scriitori, jurnaliști și așa mai departe. Vorbim despre Dimitri Savastin, Maria Marunevici. Da, Maria Marunevici, Marinoglu. Da, deci vorbim despre oameni de cultură, care apropo mai târziu vor dispărea din... Da, pentru că acest club de discuții, când s-a transformat în mișcare politică, acolo a dispărut practic identitatea și ideea renașterii Găgăuziei. Ea a devenit... Eu țin minte, venit aici odată un cercetător care scria teza lui de masterat sau doctorat, nu țin minte, din America. Da? Și el, nu știu de ce a ales, dar a ales să scrie despre Găgăuzi. Probabil în contextul transformării comunităților și societăților din fosta URSS. Da? Și el mi spunea, el făcea cercetare la arhivă, da? Deci, și el spunea, tu răsfoiești ziarele de atunci și tu vezi cum discursul aici la Comrat, de la pro-găgăuz, se transformă imediat la pro-rus. Pro-sovietic, pro-rus, da? Deci de la păstrarea și renașterea limbii găgăuze, da, care a fost în timpul acestui club până când el rămânea așa un club micuț. Și transformarea, cum el s-a transformat în păstrarea limbii ruse, pro-rus, pro-sovietic, da, în momentul în care a crescut într-o mișcare politică. Dar cu clubul de Mateevici, el s-a transformat, dar identitatea nu s-a pierdut. Da, inclusiv oamenii care s-au aflat inițial în acest club de discuții Alexei Mateevici au rămas și au organizat acele adunări naționale. Vorbim despre poetul Grigore Vieru, Ion Druță și alte personalități, Ion Șudoin de Teodorovici, alte personalități de marcă din RSSM la acea perioadă. În Găgăuzia însă, într-adevăr, existau nu doar un singur club de discuții sau nu o singură organizație Găgăuz Halkı. Au fost 4, cel puțin eu am identificat 4 astfel de organizații. La Ceadărlunga vorbim despre Milet Sanji, da, și la Sanjisi. Durerea poporului. Aha, da. Și cealaltă organizație... Vatan și Birlic. Birlic, iar Vatan la Vulcănești. Da? Deci vorbim despre 4 organizații. Birlic, Găgăuz Halkı, Vatan și Milet Sanjisi. Ulterior ele vor fuziona și toate vor deveni o singură organizație, organizația Găgăuz Halkı. Dacă o să ne uităm la, cum spuneam și mai devreme, la primii oameni care au fost în față în această organizație, erau, cum am spus, oameni de cultură. Da. Ulterior, președintele Republicii Găgăuze, de fapt o să vedem puțin mai încolo, este Stepan Topal, vine Mihail Ghendeghilean, care ei de fapt erau foști funcționari. Eu le numesc prosovietski iestrăbâni. Da. Fosta nomenclatură sovietică care preia... Și care au fost folosiți de KGB foarte activ. Au fost folosiți, o să vedem apropo și de ce. Acolo de fapt, s-a format, eu cer scuze, tu vezi cum acei oameni care au venit inițial în clubul Găgăuz Halkı cu ideea păstrării limbii, ei au fost eliminați și soarta lor... A rămas practic Ivan Burgunji, cred că din toate... A rămas Ivan Burgunji și a rămas Mihail Ghendeghilean, da, care au avut conexiuni cu Transnistria, au participat în aducerea armelor și așa mai departe, pentru că s-a vrut declanșarea unui război aici în 1992. Da, deci noi cunoaștem acest. De altfel, cum la Chișinău foarte bine a preluat frâile mișcării de emancipare, de eliberare națională, Iuri Roșca, mai târziu, care iarăși s-a demonstrat în timp că era de fapt o persoană a serviciilor rusești. Da? Sau cel puțin asta am văzut noi din acțiunile pe care le-a făcut acesta. Dar în Găgăuzia, când s-a format acea așa zisă Republică Găgăuzească, acești oameni care au avut așa sentimente, mai mult stăteau pe ideea Găgăuziei, adică identității, ei au fost eliminați. Dacă te uiți cine au fost la
conducerea așa zisei Republicii Găgăuzești. Asta au fost cei care... Topal fostă nomenclatură... Da, Topal acolo a fost la mijloc între două grupări, dar cei mai influenți, Chindeglian, Burgugi și Pașalâ a revenit atunci când tot... Nu, el a venit primul președinte a Adunării Populare, deci când s-a format autonomia găgăuză. Dar da, cei care cu limba stăteau pentru limba și identitate, ei au fost eliminați și au rămas cei nomenclaturiști care serveau intereselor Imperiului Sovietic, zicem așa. Merită și trebuie menționat că la primele adunări de la Chișinău din anii 88-89, delegați ai Găgăuzi Halkı mergeau la Chișinău și participau alături de Frontul Popular la aceste mișcări de renaștere națională. Deci exista o conlucrare între Frontul Popular și Găgăuzi Halkı și nici de cum nu vorbim din faza inițială, pentru că eu asta am văzut cât am trăit la Comrat, se încearcă să se șteargă această primă perioadă și să vorbește direct de către confruntare. Nu. În faza inițială exista o colaborare între Comrat și Chișinău. Da. Chișinăul nu că doar era dispus, dar a oferit găgăuzilor posibilitatea de a scrie în limba găgăuză în ziarele naționale, așa numită Moldova Suverană. Da. Deci scriau. La radio a început să se predea și emisiuni, să fie și emisiuni în limba găgăuză. La TV chiar cred că s-a făcut o emisiune. Și în 1992 s-a aprobat alfabetul găgăuzesc pe baza latină. Da, lui Gavril Gaidarji. Da? Și s-a început să vorbească foarte activ despre posibilitatea ca limba găgăuză să fie introdusă ca limbă de studiu. Deci a existat o deschidere încă de la început de la Chișinău. Grigori Ieremia, cel care era președintele Comitetului Central al Partidului Comunist din RSSM, avea această deschidere. Sau cum au început să apară confruntări între Chișinău și Comrat, în primul rând, Chișinău nu era gata să ofere autonomie teritorială administrativă găgăuzilor și disputele au apărut... De uite, nici era, pentru că dacă ții minte aici care a fost chronologia? 89 au cerut autonomia găgăuzească și au cerut-o de la Moscova, nu de la Chișinău. Da. Adică au mers și delegația acolo, nu s-au întâlnit cu nimeni acolo și s-au întors și au proclamat acea autonomie găgăuză. Republica Autonomă Sovietică-Socialistă Găgăuză în cadrul URSS. URSS, nu în cadrul RSSM, dar în cadrul URSS. Și în 1990 au proclamat Republica Găgăuzească independentă de poporul moldovenesc, dar în componență Uniunii Sovietice. Da, la 19 august. Da. Apropo, tu spuneai mai devreme că a fost un scenariu făcut de către KGB și de către Moscova. Sunt mai multe dovezi care demonstrează acest aspect. Unul la mână. Imediat după ce la Comrat este proclamată Republica Găgăuză, la doar 2 săptămâni distanță, pe 2 septembrie, la Tiraspol este proclamată Republica Moldovenească Nistreană. Da? Deci vedem că decizia s-a dat într-un singur punct de comandă. Da? De la Moscova s-a spus, este nevoie. Un fapt foarte interesant este că Moscova nu a recunoscut niciuna dintre cele republici. Apropo, Moscova nu a recunoscut nici până în prezent așa numită Republică Moldovenească Nistreană sau Transnistria, cum îi spunem noi. Da? Și atunci Snegur a plecat la Moscova să vorbească cu Gorbaciov și să-l roage să-i ofere acel sprijin pentru ca aceste republici să revină cumva în matca, în teritoriul, sub autoritatea Chișinăului. Și Gorbaciov i-a spus: păi renunțați voi la separatism față de Uniunea Sovietică și noi o să renunțăm la separatismul vostru intern sau o să vă ajutăm, mai bine spus, să depășiți acest separatism intern. Eu am auzit diferite, iată, și la tine am citit și cu alți jurnaliști spuneau că de fapt a existat un plan, ei la Moscova o numeau contraseparatism. Adică ei considerau acea mișcare de suveranitate și independență a foștilor republici ca separatism față de Uniunea Sovietică. Și ca să oprească, au inițiat un proiect care ei numeau contraseparatism. Da? Și au utilizat anclavele așa care cu nostalgia
ca găgăuzii, ca cei din Nagorno-Karabakh. Nu, Nagorno-Karabakh acolo a fost problemă internă dintre Azerbaijan, dar Abhazia. Dar tot creat. Abhazia și, dar și la Nagorno-Karabakh tot a fost o problemă creată în perioada sovietică pentru modul cum au împărțit ei teritoriul. Da. Deci, asta vedem, da? Unul la mână, doi la mână. În moldoveni, bineînțeles că Chișinău nu a fost de acord cu ce s-a întâmplat la Comrat. Sigur. Și atunci a existat a doua zi, deci pe 20 august s-a întrunit Parlamentul Republicii Moldova, de fapt RSSM, nu vorbim încă despre Republica Moldova, și a condamnat, a declarat ilegal această decizie de la Comrat. Dar nu a întreprins alte măsuri, da? Nu a întreprins niște măsuri. Ulterior, la mitingurile din octombrie 1990, care aveau loc la Chișinău, s-a anunțat înscrierea unor voluntari. A fost decizia guvernului de câteva zi. Am vorbit recent cu domnul Antoi și el spunea că a fost decizia guvernului Druc. Da? Deci la aceste meeting-uri s-a anunțat înscrierea voluntarilor care să vină în Găgăuzia și să pună capăt separatismului Găgăuz. Eu am vorbit, țin minte că am făcut un interviu cu Ștepan Topal cred că în 2017, dacă nu greșesc, și el îmi spunea că Druc ar fi promis atunci că va șterge satele găgăuzești de pe fața pământului. Eu nu am găsit această mențiune în altă parte, deci, prin urmare, probabil dumnealui, nu știu, fie se baza pe discuții private, fie, în general, nu a existat o asemenea discuție. Nu, dar acolo s-a utilizat și în așa zisă Republica Moldovenească Nistreană și aici, în sudul Republicii Moldova, s-a utilizat foarte activ românofobie care a fost promovată în timpul Uniunii Sovietice. Deci toată politica de rusificare, ea a mers împreună cu ideea românofobiei. Da? Deci oamenii s-au convins că românii sunt răi și așa mai departe. Și, apropo, atunci a existat așa dualitate de putere. Uniunea Sovietică încă nu s-a prăbușit, și raicomuri au existat și iscocomuri tot au existat și ăștia deja începuseră să creeze propriile organe de conducere. Da, cum a fost de altfel. Și de fapt, acest eveniment noi îl cunoaștem aici în sudul ca Pahot Volonterov, da? El a fost ca răspuns la alegerile care organizaseră de către așa zisă Republica Găgăuzească pentru alegerea organelor de conducere. Primari, președinte și Comitetul Suprem. Da, declarație de fapt, ilegală, ea mai este cunoscută și ca Curceada Druc. Curceada Druc? Da, că se mai spune, sau campania din Sud, să mai folosesc acest termen. Curceada, bineînțeles, un termen este așa mai filosofic, un fel de eliberarea locurilor care ne-au aparținut, ceva de gen, da? Cam cei ce făceau curceați în perioada medievală. Cristovoi Pahot? Da, Cristovoi Pahot în rusă, deci cumva era asociat cu curceada, cu eliberarea acestor pământuri de... Aici se cunoaște ca Pahot Volonterov. Pahot Volonterov, da, în literatură eu am mai întâlnit campania din Sud. Apropo, Sădâcu a fost lângă, da? Și oamenii vorbesc ceva despre această perioadă? Eu am prins, apropo, am o idee și cred că o să reușesc anul ăsta să o fac, să împlinesc anul ăsta 35 de ani de la proclamarea Republicii Găgăuze și am o idee despre să facem să descălcim ce s-a întâmplat în acea perioadă. Eu am auzit ceva discuții. În familie sau în sat? În sat. În sat am auzit discuții că undeva la granița dintre Congascic și Sădăc existau saci de nisip, erau un fel de bariere. Da? Pentru că Congascicul, pentru cine nu este familiarizat cu realitatea de aici din teren, Congascicul este cel mai sudic, cel mai sud-est, da? Cred că sud-est vine, sat din Găgăuzea. Nu, acolo mai departe este Rusca Chisilea și Catovski. Da, bine. Acolo, Căietul, Da. Bine, cert este că Congascicul este înconjurat din două părți, de două sate moldovenești. Borogan și Sădăc. Da? Da. Și ambele aceste sate moldovenești au făcut parte, de fapt, din raionul Comrat până la proclamarea Republicii Găgăuzea. Numai că la Borogan și la Sădăc peste 97% sunt moldoveni și aceștia nu au participat la această mișcare de renaștere. Da. Și oamenii spun despre faptul că, și aduc aminte cum existau aceste bariere așa numite de puncte de control. Da? Doar că oamenii din Congascic și din Sădăc
ei, de-a lungul timpului, au avut relații foarte bune. Adică ei s-au întemeiat inclusiv familii mixte. Eu am câteva mătuși și din partea tatălui și din partea mamei care sunt căsătorite în Congascic. Adică există familii mixte, există relații foarte bune. Și ăștia se întâlneau seara, ziua erau dușmani, dar seara aduceau o căldare de vin. Am auzit așa asemenea istorie, că veneau cu vin și mergeau în pădure și se întâlneau. Eu țin minte o istorie, ok, primarul din Congaz, Mihail Isir, acum el e cu Petrov, cu ăsta, deci nu e Nicrasitiv, zicem așa. Cu Găgăuzea Land. Da, cu Găgăuzea Land, dar el îmi spunea odată istoria că aici se spunea, între găgăuși se răspândea zvonul că iată vin moldovenii să ne ucidă, da? Și în satele moldovenești, Căiet, Sădâc, tot se spunea că vin găgăușii să ne ucidă, da? Și fiecare aștepta că unii vin pe alții, da. Și el amintește, și el spune, я сразу вспомнил своего друга, Vasiu Scâietă, pentru că a fost un raion și în august, când se serbea Coles Roade, se întâlneau toate brigadele și făceau acolo niște frigăruși și așa mai departe. Și el spune, я сразу подумал о своем друге Васе Scâietă. Și a trecut ceva timp după acele evenimente, da? Și ei se întâlnesc la Comrat. Vezi, da? Și cei din Chet iarăși vin la Comrat, da? Pentru cumpărături. Și ei se întâlnesc, spune, și încep să împărtăși emoțiile de perioada aceea. Și spune, и когда мне сказали, я думал, неужели мой друг Вася придет меня резать? Și el spune, я, говорит, то же самое подумал о тебе. Da, de altfel este aceleași situații se întâmplă de fapt și în Bosnia și în Iugoslavia, da? Da. Tot sate vecini și oameni din același stat de fapt s-au omorât între ei. Ceea ce înseamnă încă o dată propaganda. Slavă Domnului, nu s-a ajuns până... Da, cu siguranță cazul Găgăuzia este un caz fericit și apropo, mai târziu, după ce s-a proclamat autonomia, a fost lăudat. Da. Și este dat și astăzi exemplu de ca o metodă pașnică de rezolvare a unui diferent, a unui conflict. Da, dar atunci a fost o metodă de a salva o problemă, dar astăzi, din păcate, Găgăuzia, în modul în care a fost administrată de elitele locale, în primul rând, a devenit o problemă. Da. Nu putem nega acest fapt. Da, corect. Da, problema, de fapt, pornește din acei în anii 90 și tu spuneai foarte bine mai devreme, ca să revin la românofobie. Da. Pentru că Republica Sovietică Socialistă Moldovenească, una dintre cele 15 republici surori, a fost singura care aparținea unui alt stat. Da. Deci toate celelalte, bine, poate putem spune mai Azerbaidjanul, că azerii de fapt ei toți sunt turci. Nu, dar ei nu au fost cu turci niciodată. Dar adică cumva putem spune că ei au fost cu Iranul, cu Persia. Da? Au fost, dar cumva sunt popoare asemănătoare. Da. Pentru că am auzit ideea că de fapt limba azeră nu are exista, este tot o limbă turcă. Nu intrăm acolo. Da. Și din cauza asta s-a folosit foarte mult această românofobie, iar în anii 90, când la Chișinău s-a proclamat limba română ca limbă oficială, s-a proclamat imnul Deșteaptă-te Români, care era același imn ca și la București, tricolorul, care era același, și curentul puternic de unioniști, care solicita atunci unirea cu România, s-a făcut și podul de flori, a speriat foarte mult minoritățile naționale și găgăuzii... Care au fost rusificate. Care au fost rusificate și care, bineînțeles, oamenii trebuie să înțeleagă că în 1989, hai să spunem, găgăuzii erau un popor de vorbitori de limba rusă. Ei, până în 1989, chiar s-au bucurat de unele privilegii pentru că cunoșteau limba rusă mai bine decât moldovenii. Și... Asta au fost stat în bază, pentru că rușii le-au atras până ei prin rusificare și au arătat că ei cumva sunt superiori. Da, da, le-au dat și unele funcții și tot așa mai departe. Iar în 1989, aceste populații rusificate, rusofonii, s-au trezit o minoritate. Da, deci e clar că ei nu se bucurau de acest lucru. E clar că lor nu le convenea că trebuie să învețe o limbă nouă, că ei urmează să trăiască într-un stat nou unde deja nu se vor mai bucura de aceste privilegii. De asta a fost și este în continuare important comunicarea. Da? Pentru că cred că dacă s-ar fi comunicat mai bine, problema poate ar fi stat... Dar tu crezi că a fost posibil comunicarea mai bună atunci?
când emoții și așa mai departe. Și până la urmă, nici moldoveni, cei care au stat pentru limba, pentru identitate, ei tot au fost anumirit în situația foarte nouă. Tot a fost așa, tot se îngrămădea, trecea unul peste altul și tu, practic, ești cumva implicat în acel tsunami istoric și... Da, era o frică de necunoscut, să nu dea Dumnezeu să trăiești în perioada schimbărilor, da? Este o... Și perioada anilor 90 a fost o astfel de perioadă. Dar ce se întâmplă mai departe este în august, de fapt nu, în martie 1991 are loc un referendum pentru menținerea Uniunii Sovietice. Da, inițiat de Gorbaciov. Da? Inițiat de Gorbaciov. Chișinău decide să boicoteze referendumul, da. Însă găgăuzii și Tiraspol. Comratul și Tiraspol participă, da? La Găgăuzia se organizează acel referendum și peste 90% decid că ca în 2014, da? Da. Decid că vor să rămână în componența Uniunii Sovietice. Și, apropo, ei au folosit acel referendum foarte mult timp ca să arate că, de fapt, ei gândeau diferit față de Moldova. De asta se repetă, nu? Și asta tot arată că toată această mișcare, așa zisă, de renaștere națională, cum ei zic-o, care în anul 1990 a devenit complet pro-rusă și complet pro-Uniunea Sovietică, arată că tot a fost inspirat din Moscova și utilizat. Mai ales că în august, când are loc puciul la Moscova, și iarăși Comratul și Tiraspol susțin puciul. Stepan și Topal aplaudă puciul și spun că noi la nevoie o să oferim și trupe militare. Da? Deci arată clar faptul că acea conducere nu era pornită spre emancipare, pentru că puciștii, de fapt, de la Moscova erau anti-reformele lui Gorbaciov. Da? Și Chișinăul profită de această perioadă și îl arestează pe Smirnov și pe Topal. Apropo de situația care a fost săptămâna trecută, nu, de fapt acum, când a fost... acum în ianuarie, la începutul ianuarie, când Krasnoselski a trecut prin aeroport și foarte mult... Vezi, Chișinău a învățat greșelile și nu face cele greșeli. Da, deci ei au arestat atunci pe Topal și pe Smirnov. Și le-au făcut eroi, da? I-a făcut eroi și a fost obligat pur și simplu din cauza presiunii să le dea drumul la scurt timp. Deci, practic, nu a avut niciun efect arestarea acelor lideri, pentru că asta a radicalizat și mai mult. Apropo, până n-am mers... mai departe, să reamintesc că când ei au susținut puciul, adică la Comrat, da, și la Tiraspol, da, același lucru s-a întâmplat, sau lucruri similare, iarăși facem niște paralele, da, de zilele de astăzi. În 2008, când Rusia a declanșat război împotriva Georgiei, ții minte? Da. August, da? 2008. Da. La Comrat, adunarea populară a adoptat o declarație chemând Chișinău să recunoască republicile Abhazia și Osetia de Sud. Da, asta e ca și cum te-ai împușcat singur în picior. Asta, apropo, este... declarația de a recunoaștere și chemarea Chișinăului să facă același lucru. Să facă același lucru. Și ulterior, cred că urmau să recunoască republicile DNR și LNR, da? Deci la Comrat. Cumva, da, autoritățile, inclusiv, iată, vedem din anii 90, pentru că toată lumea a spus că, uite, în 94 noi am rezolvat problema, dar vedem că lucrurile se repetă, vedem că, inclusiv astăzi... Să nu spui că nu s-a rezolvat, nu e corect. Deci, până la urmă s-a rezolvat într-o anumită măsură, corect? Da, problema, hai să spunem așa, n-a fost rezolvată până la capăt, mai bine. Hai așa. Eu presupun că problema a fost rezolvată, dar asta a însemnat că noi nu trebuie să relaxăm, asta a însemnat că noi trebuie să lucrăm mai departe, cum în misiunea precedentă tu ai spus că Chișinău trebuia să se preocupe cu promovarea limbii române, cu integrarea comunității găgăuze în societatea Republicii Moldova, lucru care n-a fost făcut și până acum nu se face. Da, pentru ca să nu, pentru că dacă poporul găgăuz va cunoaște limba română, nu va mai fi captiv grupurilor din interese de aici. Exact. Ei vor fi, în primul rând, vor putea să se informeze direct. Corect. Pentru că astăzi, dacă vine președinta cu un briefing, găgăuzii nu înțeleg. Ei au nevoie de traducător și traducătorul vine Moscova.
Și nu doar cu traducerea, dar și interpretarea celor spuse de președinte și prim-ministru. Da, pentru că multă lume urmărește în continuare canalele de informare rusești, de propagandă. Inclusiv, nu știu, s-a mai rezolvat problema cu televiziunile rusești care se retransmit în Găgăuzia sau... Cu rețea de cablu, da, acolo eu văd că ei deja n-au... Dar acolo ei n-au canalele rusești acele cu propaganda agresivă, dar ei retransmit canalele din Belarusia. BTV. Dar acolo este un personaj care se numește cu familia Azarionac, care e un fel de Soloviov al lor, dar ei mai brutal. Deci cumva indirect, da. Da. Da, asta e din păcate. Atunci, din păcate, și spuneai tu mai devreme de Găgăuzia, de unitate teritorială autonomă, care a fost, apropo, în anii 90, să revenim puțin, atunci când a izbucnit și când au venit acești voluntari, s-au oprit la Cimișlia. Ei consideră acel eveniment ca anul în care a fost momentul înființării Armatei Naționale a Republicii Moldova și autobuzele cu acei voluntari s-au oprit la Cimișlia, iar la Comrat a fost chiar ministrul de interne atunci, Ion Costaș. Există și înregistrări chiar pe YouTube, am găsit un video interesant și iarăși ce s-a întâmplat, oamenii au fost adunați în vizita lui și s-a început să-l huiduiască pe Costaș. Da? Deci Ion Costaș a venit pentru a discuta cu autoritățile. Deci omul risca aici să fie linșat. Deci el risca să nu se mai întoarcă, dar a venit să discute cu autoritățile de aici. Și pur și simplu membrii Găgăuzi Halcâ sau liderii Găgăuzi au adunat lumea ca să-l huidui. Cam ce s-a întâmplat la Congaz când au adunat lumea, mai asta dus la inaugurarea celor stâlpi electrici și oamenii s-au adunat pur și simplu să o huidui, neînțelegând de fapt, de ce ea a fost acolo? Și asta e cât de important este inclusiv pentru Găgăuzi faptul că se construiește această linie. Dar știi cum... Da, deci vărsarea de sânge a fost evitată prin faptul că Uniunea Sovietică a trimis aici trupele. Da, Ministerul de Interne. Ministerul de Interne. Dar ce vreau să spun? Eu am avut un interviu recent cu, așa mai amplu, cu Oazun Antoi, care e mai mult specialist pe Transnistria, pentru că a fost consilierul președintelui Mircea Snigur atunci. Și el îmi povestea el spunea că atunci exista o schizofrenie așa românofobică aici, și la Tiraspol și aici la Comrat. Și eu mă gândeam și am venit la concluzie că un așa proiect media, ca noi suntem aici la Comrat în Nocta, n-ar fi fost posibil atunci la Comrat. Pentru că acești oameni ar fi fost linșați. Da. E evident. Societatea era... Totuși situația s-a schimbat. Da, era foarte tare radicalizată. Da, uite, o remarcă foarte bună. Astăzi, un proiect ca Nocta este posibil la Comrat și nimeni, chiar dacă oamenii mai hulesc, mai în jur, dar nimeni nu te atacă pe stradă și asta, da, este într-adevăr. Vedem că lucrurile s-au schimbat, în ciuda faptului că actualii guvernanți de la Comrat încearcă să trezească acele sentimente din anii 90, se vorbește foarte mult despre proclamarea unei noi republici, dar vedem că experiența de atunci nu a fost una foarte fericită. Da, s-a evitat vărsarea de sânge și este foarte bine, dar acele răni care s-au creat atunci persistă până în prezent și mai ales în zonele mai centrale care nu cunosc situația de aici din Găgăuzia, există și astăzi o găgăuzofobie în rândul unor cetățeni. De aici apar acele stereotipuri despre care vorbeam în unul dintre podcasturile anterioare, că găgăuzii sunt trădători, că ei trebuie să plece de aici. Că aici în Găgăuzia altă valută. Da. Deci, da, în general am fost, vremea când eram profesor, am fost la Strășeni la o bază de asta era cu pompieri, erau concurs cu elevi și am fost ca pedagog. Și erau niște elevi de la Ocnița și ne întrebau, dar voi cum ați venit aici? Ați trecut granița? Deci oamenii nu știau că Găgăuzia... Ei, de fapt, compară Găgăuzia de multe ori cu Transnistria. Cred că tot e același lucru. Dar s-a evitat și... Știu o remarcă, cândva Dumitru Alaibu spunea, pentru el e din Ocnița, dar în Ocnița, și el spunea, tot ce e mai sus, mai jos sau spre sud de la Bălst, pentru mine tot e Chișinău. Știi? Da. Da, și au fost negocieri. Apropo, mai târziu și Snegur. Da.
Trebuie să remarc și un alt aspect care mie mi se pare important, nu știu dacă o să fii de acord cu mine, pe faptul că la un moment dat Găgăuzia a pierdut sprijinul Moscova pentru că Moscova avea deja problemele sale. Între timp apăruse chiar și Cecenia, da? Apăruse mișcările în interiorul Rusiei și Găgăuzia a pierdut sprijinul Rusiei. De aceea Rusia s-a reorientat puțin spre Turcia. Da. Avem și în perioada asta vizita istorică a lui Demirel la Chișinău și la Comrat. Iar Turcia atunci, apropo, le-au dat și niște bani atunci, câteva milioane de dolari ca să tragă sistemii cu... Dar asta a fost credit. Tu spune, am citit din cartea ta. Sau nu cred că... Nu, a fost... Singura solicitare a fost ca banii ăștia să fie investiți prin intermediul Guvernului Moldovei. Da? Ceva de genul. Dar nu cred că am scris despre credit. Deși posibil... Îți dai seama că am scris cartea deja vreo 3 ani și posibil acest detaliu să-mi fi scăpat. Cert este că poziția Turciei era în felul următor. Uite, noi susținem o autonomie găgăuză, noi vrem pentru că vă considerăm frații noștri, dar noi în același timp susținem și integritatea Republicii Moldova. Deci cumva le-a dat clar, le-a dat de înțeles că va trebui să găsiți o soluție pentru a rezolva conflictul. Noi putem spune asta, apropo, o remarcă despre Alaiba, acum se apare, știți, comentarii că Alaiba nu știe care țară. Deci, remarca lui Dumitru Alaiba a fost că pentru cei din Nord și pentru lui, până el a început să se implice mai mult. Asta a fost percepția, da? Ceea ce e mai jos sau mai spre sud de la Bălți e tot e Chișinău. Deci, e evident că omul deja știe că, da, fiind ministru, da? Da, cum era la Galați, când mă întreba, ești din Moldova sau din Chișinău, știi? Da, revenind la întrebarea mea. Deci, noi putem spune că găgăuzii, adică elitele găgăuzești sau găgăuze de atunci, au fost nevoiți să accepte reintegrarea, pentru că ei au mers în Turcia și au văzut Turcia ca un sponsor al separatismului găgăuzesc și în Turcia li s-a spus, băieți, nu, noi nu jucăm acest joc, nu vom oferi bani, nu vă vom susține. Și au văzut că la Moscova deja n-ai ce căta pentru că acolo problemele sale și au fost, asta le-a împins spre reintegrare. Putem spune acest lucru? Da, sigur. Păi exact asta și spuneam. Implicarea Turciei, da, în aceste discuții, de fapt, a făcut ca găgăuzii să fie mai maleabili, mai moderați în solicitări. De cealaltă parte, trebuie să menționăm și faptul că la Chișinău are loc o schimbare de putere. Da, în 94. Da, 94 agrarieni. Vin ai noștri, cum da? Deci, da, vine vechea nomenclatură comunistă și frontiștii. Frontul Popular este înlăturat de la conducere, el este înlăturat chiar mai devreme, chiar însuși Mircea Snegur este cel care a scos din guvernul de la Chișinău toți frontiștii și pașii au fost făcuți de ambele părți. Pe de o parte, Comratul, care cedează, este gata să revină sub ascultarea Chișinăului, de partea cealaltă Chișinăul, care vine și face câteva chestii importante la care țineau foarte mult găgăuzii. Nu știu de ce. Ca limba, în primul rând, română să nu mai fie română, dar să fie moldovenească. Deci găgăuzii țineau foarte tare. Că românofobie, nu? Da, găgăuzii erau și de atunci, ca și acum, foarte preocupați ca limba care o vorbim noi să nu fie română, dar să fie moldovenească. Da? Dar nu vorbesc nici moldovenească, nici română. Da, bine. Și Irina Vlach a numit-o foarte mult timp moldovenească până a învățat-o și deja e română. După ce a învățat-o. Irina Vlach e altă istorie. Da. Și sunt... Tu foarte des vorbești despre Irina Vlach. Tu ai primit un diplomă, da? Da. Cândva. M-au pus să vorbesc de ea. Vorbesc de ea de ce, ca să fac, că ai spus bine, de ce vorbesc de ea? Deoarece eu consider pe Irina Vlach una dintre oamenii cei mai vinovați de actuala situație din Găgăuzia. Da? Deci de asta amintesc de Suntem de aceeași părere. Și modul în care ea și-a schimbat era Găgăuzia 360, da? Dar eu îi spun Irina Vlach 180. Pentru că ea și-a schimbat poziția la 180 de grade, de la Мы вместе России la deja pro-europeni. Da? Dar în fine, asta este o altă chestie. Noi, haideți să încercăm să vorbim despre istorie. Da? Da.
Și a fost înlocuit imnul Deșteaptă-te români, s-a trecut la limba noastră, pentru că era și o idee la Chișinău. Dar de ce să ne deșteptăm și noi dormim? Cum să ne deșteptăm? Și a fost anulată acea lege care obliga toți funcționarii de stat să cunoască limba română, iarăși cumva un impediment. Neutralitatea, pentru că eu cred că neutralitatea a fost pusă acolo de Moscova, în Constituție, iar Găgăuzii a fost unul dintre instrumentele prin care s-a forțat această neutralitate. Pentru că acum, haideți să stăm și ne gândim drept. Despre ce fel de neutralitate puteam discuta noi la 1994, în momentul în care trupele rusești stăteau în Transnistria, pe teritoriul Republicii Moldova. Deci este un absurd. Da? Deci, de asta eu consider că actuala Constituție a Republicii Moldova trebuie modificată. Da? Trebuie luată, refăcută și modificată. Ei, vezi, încet cu încet se modifică. Da? Altă Constituție, în general, de făcut, mai ales că foarte multe legi locale de aici din Găgăuzia contravin celor naționale. Asta nu e vorba despre Constituție, asta e modul în care se administrează autonomia Găgăuzia. Da, da. Deci, și iată, cumva în 94 se ajunge la acest... De fapt, s-a ajuns încă din 93, la acest acord se face acea lege 344, Ulăjenia Găgăuzii, cum este... Acolo, Ulăjenia Găgăuzia e altă lege. Ulăjenia Găgăuzia e legea locală, adoptată de adunare populară în 1198. Dar legea 344 se numește legea cu privire la statutul special. Ea nu e Ulăjenia. Nu, ca să nu corp. Este legea națională adoptată de Parlament, care este legea 344 din 23 decembrie 94 și Ulăjenie e o lege aparte care a fost adoptată în baza acestei legi aici în Găgăuzia. De asta, pentru că, da, mersi că e mai corectat. Da. Deci este adoptată această lege. Automat în Constituția Republicii Moldova este introdus articolul 111, parcă, care menționează că Găgăuzia se bucură de un statut separat. Inițial ea a fost acolo despre altceva, dar ea a fost modificată în 2003 anume pentru Găgăuzia, pentru că acolo a fost modificare constituțională în 2003. Uite, tu ești jurist de meserie, nu? Jurnalist, da. Dar, care urmărește politică. Da, ai cunoștințe foarte bune în modificările astea juridice. Eu recunosc că nu m-am băgat în partea asta de statut juridic, pentru că era o zonă mai... Mie nici nu prea îmi place partea asta juridică, de asta... Da, dar mă bucur că, uite, de asta e bine când completăm. Da? Da. Și în 1994, da, teoretic, conflictul dintre Comrat și Chișinău dispare. Teoretic spun, pentru că el a mai continuat în câteva rânduri. Ok, care inclusiv îl avem 2014. Da. Păi da, când Moscova s-a implicat mai activ în treburile interne ale Republicii Moldova, da, exact, evident. Da, pentru că Moscova a folosit Transnistria, dar și Găgăuzia, mai ales Găgăuzia, de fiecare dată atunci când Chișinău încerca să adopte o altă poziție decât cea care convenea Moscovei. Da? Și cum a fost în 2014, după semnarea acordului de asociere, de fapt înainte de semnarea acordului de asociere, da? Cum a fost în 2022, acum cu războiul din Ucraina. În momentul când Rusia, Moscova dictează, Găgăuzia sau elitele locale, din păcate, acționează în detrimentul intereselor Republicii Moldova, în detrimentul locuitorilor găgăuzi de aici, pentru că astăzi interesele găgăuzilor sunt legate de Uniunea Europeană, sunt legate de Chișinău, da? Și vreau să vă închipuiți ce înseamnă, uitați-vă la Transnistria de altfel, da? Ce înseamnă găgăuzii, ieșită din componența Republicii Moldova. Haideți să facem așa, să clarificăm lucrurile cu așa zisul separatismul găgăuzilor, da? Separatismul, dacă el există astăzi sau nu. Eu am văzut cândva sondaje care n-au fost publicate, dar asta confirmă ceea ce eu văd zi de zi, da? De fapt, așa ceva ca separatismul găgăuzesc deja nu există. Găgăuzii nu vor ca Găgăuzia să fie aparte de Republica Moldova. Ei vor să fie în componența Republicii Moldova. Dar după cum vreau găgăuzii. Nu. Dar ei vor ca toată Republica Moldova să fie partea Rusiei.
sau influențe rusești. E corect, după regulile lor. Pentru că ei au înțeles că Rusiei nu trebuiește Transnistria sau Găgăuzia aparte. Ei au înțeles că Rusiei trebuiește toată Republica Moldova. Ca și în Ucraina, Rusiei nu trebuiește Crimea sau Donbassul. Rusia vrea să preia, să ocupe toată Ucraina. Da? Și Găgăuzia au înțeles acest lucru. Și ei nu insistă pe separatism. Ei promovează șovinismul rusesc, care a fost băgat în capurile oamenilor prin propagandă, care are niște temei istorice, da? Am discutat în emisiunea precedentă prin educație și propaganda sovietică. Asta a fost fundamentul, basementul și acum propaganda rusească are un teren foarte bun ca să opereze, mai ales în rândul găgăuzilor. Dar separatismul găgăuzesc, din punct de vedere, nu există și faptul că găgăuzii se uită spre Moscova, ei nu sunt capabili să înțeleagă ce, să zicem, nu știu cum, jămciujină în română, da? Deci, dar ce beneficii ei au primit prin această autonomie. Și dacă această autonomie ar fi fost folosită în scopuri corecte, Găgăuzia ar fi fost arătat absolut altfel. Și din punct de vedere economic, și din punct de vedere social, și din punct de vedere, nu știu, lingvistic și de identitate. Dar, din păcate, nu avem condiții și Chișinăul, din păcate, s-a relaxat după 1994. Eu cred că problema este soluționată. Noi le-am oferit statut și problema este soluționată. Nu. Abia atunci trebuia să se începe lucru mai activ, mai harnic, prin integrarea găgăuzilor în societate, prin promovarea limbii găgăuzi. Iată, noi toți ne laudăm că, iată, liceul Mihai Eminescu, unde ai lucrat și tu, a primit nouă clădire. Păi, dar până în 30 de ani aici, în fiecare sat trebuie să fie câte un liceu Mihai Eminescu de predare în limba română și câte o grădiniță. Da, da? Asta, măcar o grădiniță. Măcar o grădiniță. Comurat. Da. Da, este adevărat lucruri care le-am spus deseori și am spus în felul următor că Chișinău sau clasa politică de la Chișinău s-a mulțumit fie să corupă elitele locale, să le cumpere, cum a fost în perioada regimului Plahotniuc, când pur și simplu a luat în stăpânirea sa niște lideri de aici și... Da, și a început în timpul lui Voronin, care a presat, a încercat să preseze. Și atunci cu demisia lucrător. Și prin presare și prin corupere, dar n-a lucrat. Nici asta, nici asta. El a lucrat atâta timp cât... sau pe termen scurt, da? Pentru că ne-am uitat că pe termen lung, de fapt... Iată, apropo despre Plahotniuc, toți spun că el a fost așa un manager eficient și așa nu știu ce. Dar ce a făcut în 2012, da? Când el a preluat Găgăuzia din punct de vedere politic, da? Acolo, nu știu, cu Filat au împărțit cumva influențele politice. El a venit în Găgăuzia și a format, după alegerile în Adunarea Populară, a format acea majoritate democrată în Adunarea Populară. Apropo, care era condus tot de Dimitrie Constantin. Exact, da? Prin corupere și presiuni, da? Pentru că avea cnut și preanic, cum să zice, da? Și ce s-a întâmplat? Până la urmă, în 2014, Dumitru Constantinov l-a dispărțit. A luat trei membri Adunării Populare au mers la Formuzal și au creat așa acea majoritate care, de fapt, a organizat acel referendum neconstituțional din 2014. Dar asta s-a întâmplat datorită faptului că Constantinov a luat doi colegi ai săi și a mers în altă parte. Și el n-a s-a temut de Plahotniuc, care a fost groaznic și influent și nu știu ce. Nu lucrează. Pentru că politica a fost aleasă de la bun început foarte greșit din punct de vedere. Da, și de foarte multe ori, apropo, partidele politice pro-europene de la Chișinău, când își fac strategiile electorale, tot timpul nu au o strategie pe termen lung și spun: da, hai, Găgăuzia o lăsăm, pentru că acolo oricum nu avem și o șansă. Hai să ne concentrăm pe zonele unde avem șansă. Și iată, această problemă se perpetuează de 30 de ani și așa ne-am trezit că la alegerile de anul trecut, pentru funcția de bașcan, nu a existat un candidat, spunem, susținut de Chișinău sau promovat de Chișinău. Deci a existat, dar el a fost pe ascuns așa. Dar el a fost candidatul ăsta care de tot s-a spus despre el, că e Dumitru Croitorul, da? Despre care s-a spus.
El era candidat favorit și a PAS-ului, și a Irinii Vlach, și a lui Constantinov. Și până la urmă a ieșit locul 5 sau 4. Deci nu știu ce fel de candidat fost. Și a lui Mihail Vlach. Mihail Vlach tot îi făcea campanie lui... Probabil. Da. Mihail Vlach, Ilia Uzun. Și Constantinov. Și Constantinov. Făceau campanie lui Dumitru Croitoru. E campania, așa. Da. Ei chiar Mihail Vlach în acea perioadă era directorul GRT și s-a suspendat din funcție ca să poată să-i facă campanie. Deci a făcut pe față și până la urmă ne-am trezit că Dumitru Constantinov a ieșit pe locul 4. Cum așa toți au făcut campanie pentru el și el și el n-a ieșit, da? Deci nu a fost. A câștigat cine a câștigat. Până la urmă. Da, din păcate. Și de asta ai spus foarte bine. Nu am reușit în 30 de ani să construim măcar, nu știu, 5 sau câte o clasă cu predare în limba română. Sau măcar elementarul profesori care predau limba română de aici din Găgăuzia să știe să predea limba română. Pentru că unii dintre profesori de aici din Găgăuzia care sunt profesori de limba română, ei singuri nu cunosc foarte bine limba română. Noi câteva, deja 50 de minute, dar încă 2-3 minute ca să discutăm acest lucru. E foarte important și tu ai avut experiență de predare în liceul Eminescu, unde mai mulți copii alolingvi, da, și așa mai departe. Noi vedem că avem în Găgăuzia două licee, da? Unul Mihai Eminescu la Comrat, de predare în limba română, și altul e Luceafărul la Vulcănești. Ambii sunt arhipline, deja n-au locuri acolo, da? Și la Vulcănești și la Comrat. Dar nu avem nicio grădiniță de predare în limba română în Găgăuzia. Și eu am observat și aud asta din diferite părți. Iată, toți spun că, iată, liceele, mai mulți părinți de familii găgăuzești dau copii acolo. Dar apare o altă problemă. Copiii vin acolo nevorbind limba română deloc. Și ei le ia undeva 4 ani până ei încep să înțeleagă limba română. Adică asta înseamnă că educația primară e o lacună foarte mare. Ei nu înțeleg ce spune profesorul. Și confirmă acest lucru sau nu? Bine, profesorii totuși trebuie să remarcăm că ei fac bilingv. Profesorii de acolo predau și traduc. Inclusiv eu, spui de clasa 4, vreau să spun că eu ca clasa 5 și 6 eram obligat câteodată să traduc documente istorice în limba rusă. Copiii nu înțeleg, pentru că ei nu înțelegeau de multe ori cuvinte în limba română. Și... Păi, dar cum poți să predai dacă copilul nu înțelege română? Asta, spun că noi predam bilingv. Și depinde iarăși la caz la caz. Eu am avut copii care în 3 luni au învățat limba română. Deci, am avut în clasa 5-a o fetiță. Asta deja depinde de... Care deja, apropo, e clasa 12-a, cred. Și care la prima lecție plângea că nu înțelegea nimic și peste 3 luni scria eseuri în limba română. Perfect. Dar asta părinții au luat separat profesori care au predat și... Adică problema există, da? Adică problema persistă și, iarăși, nu există o rezolvare până la capăt, da? Deci o grădiniță ar rezolva cumva. Sau... Eu am vorbit despre asta cu directorul liceului Luceafărul și el a menționat același lucru. Trebuie să existe o grădiniță. Da, ca copilul să vină deja pregătit și vorbească limba română. Să cunoască deja, să poată să comunice limba română, ca ulterior el să poată însuși acea materie. Deci sunt cazuri că, iată, copilul a venit din prima clasă și până la 12 nu prea vorbește limba română. Da, în liceu. Sunt înțeles cazul. Asta e clar, sunt cazuri individuale, depinde și foarte mult și de părinți. Mai e și o problemă că părintele, necunoscând limba română, nu poate să-l ajute pe acesta la temele pentru acasă. De asta sunt grupe, sau cel puțin când predam, erau grupe după ore, când profesorii stăteau cu copiii după ore și făceau temele pentru acasă, pentru că ăștia, efectiv, acasă n-avea cine să-i ajute. Eventual, dacă aveau frați mai mari care tot... Deci metode sunt, dar trebuie să fie implementate. Există cazul României din perioada interbelice, care s-au găsit atunci soluții, sunt și acum. Trebuie să găsească acel grup de lucru care să facă 2 planuri. Unul să fie planul de integrare în societatea moldovenească a găgăuzilor și altul planul de reintegrare a Transnistriei. Atâta timp cât noi vorbim fără să avem un plan clar, strict, ce trebuie să facem 5-10 ani, cât ne costă toată chestia asta, cumva discuțiile astea se pierd în aer și noi acționăm haotic. Da? Facem corp nou, de partea cealaltă
nu avem poate destui profesori și nu știu, trebuie să fie un plan clar care să ia în calcul toate Da, dar întâi trebuie să fie o unitate și înțelegere comună în societate până... Da, dar asta nu poate fi făcut fără autoritățile de aici și atâta timp cât autoritățile de aici sunt mai... Aici la Comora. Da, sunt mai preocupate să urmărească agenda lui Șor decât agenda locuitorilor Găgăuziei, din păcate lucrurile se perpetuează. Ștefan, îți mulțumesc pentru această discuție. Cred că s-a primit bine. Mersi mult. Sper și eu că a fost utilă pentru spectatorii noștri. Deci eu, da, sper să continuăm cu alte ocazii. Deci, prieteni, vă mulțumesc că ați fost cu noi. Dați un like și share și vizitați canalul pe YouTube al lui Ștefan Bejan, care se numește Susul în jos, găsiți link-ul, să-l găsiți în comentarii. Da, să găsiți în comentarii, chiar și în descrierea sub acest video. Vă mulțumim și ne vedem în următoarele emisiuni. La revedere!